Salutare pescarilor și bine m-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi suntem a doua zi la pește și nu prea avem activitate, dar stați să mă duc să-mi aduc scaunul și să vă arăt ce am prins. Că am prins ceva peștișori frumoși, după părerea mea. Așa că, opa. Bună dimineața, domnul pescar! Bună dimineața, ce faceți? Dați la șalău? Sau nu? Dați la șalău? Sau ce faceți? La șalău, bun, bravo! Acolo aveți vesele, văd că. A venit și eu doar să-mi iau scaunul. E pe undeva pe aici. Ce? Ok. Ok. Bun. Ok, bun. Așa. Eu las. Bun, fraților. Haideți să vă arăt și ce am prins. Sper că mă văd. Bun. Avem aici. Ok, hai să vedem. Stai. Am și un ochel de aici. Sărănația mutii. Nu mai vrea, mă, să iasă. Ia uitați, un somotoi de o mustață, cum să-l țin? Ia uitați-l, ce somotel. Așa. Avem un peștișor frumos. Aha. Hai să-l luăm. Opa. Avem această plăticuță. Avem această plăticuță. Foarte stai de că ăsta sară în apă. Mai arăt. Mamă. E viața mea. Hai, mă. Mamă. Ia uite, ăsta-i dita mai dulău. Aia știu și eu. Ăsta-i dita mai dulău de somotel. Sunt și pe la aici și mai avem unul mai micuț ca tot la fel ca primul. Deci avem niște pești frumoși. Deci avem niște pești frumușei. Mergem să-i punem la loc.
Bun. Ați văzut peștii. Ajungem și la acest domn pescar. Să vedem ce face el de dimineață. Bună dimineața, domnul pescar. Ce faceți? Aici. Aha, spinning. Frumos. Frumos. Se pare că are și acolo ceva. Nimica, domnul pescar, până acum. Că parcă aveați un caras frumos. Putem să-l arătăm și noi la lume? Să vedem că domnul Cica are un cărășel frumușel. Hai să vedem ce cărășel frumușel are domnul. Super curios. Ia, hai mă, ieși acasă. Domnul pescar, haideți că eu nu știu să vă desfacă. Aha, cu tehnică, nu stați puțin atunci. Hai să vă arătăm ce cărășel frumos o lua domnul. Foarte frumos. Ia să vede. Dacă nu facem așa și ca să vede. Ia, uitați. Oh! Iese o tocană din asta. Da. Un cărășel frumos. Păi, bravo domnul pescar, ce să zic. Murim de ciudă. Ca să arunc ăsta. Ca lumea un pescar. Eu nu știu cum are el aici, cu ce tactici le bagă el, dar eu mă cam tiresc de aici. Bravo, domnul pescar, ce să zic. Un cărășel frumușel de 8/10. Dar se pare că la undița mea încă nada, nimic. Acestea sunt bețele mele. Ceva, domnul pescar? Hai să filmăm, să vedem. Așa, și dumneavoastră văd că aveți pești. Dar hai să vedem ce ați prins. Hai să vedem ce ați prins, dacă tot. Vă filmăm? Vă filmăm de aici, de sus. Ia uite. Opa! Cred că s-a încălcit. Hai să vedem ce peștișor ați prins. Sau pește. Opa, e mare. E mare și frumos. Cred că e un crap. Cred. Sau o roșioară. Ba, nu, e un caras. Caras frumos. Ia uite-l, mă, pe crap. Ia uite-l, mă, pe crăpcean. Frumos. Are mustețe. E crap, e crap. Ia uite-l. Are creierul și produță. Da, mă. Aici mă enervează și pe mine la când îl prinde acolo în... Da. La ce eu ți-o intră? La ananas. La ananas. La ananas. Bananas. Ia să vedem și noi peștișorul. E frumos. E frumos. Ce notă îi dați? Drăguț. Bravo. Hai să mergem și noi la ale noastre, să zicem așa. Că noi nu prindem nimica. Eu cu tata nimica. Domn pescar tot trage. Afară. Hai, nice. Oho, dar aveți ceva pește. Da. Eu da.
Măi, la Pluto momentan nu pare să tragă ceva. Nu pare să fie mare chestie. Nici nu știu cum să țin camera. O pun așa. Nu cred că mă văd, dar... La Pluto nimic, incredibil. Opa! No. No. Ia stați că s-ar putea cu ceva, domnul pescar. Da, e somotel ăsta. E somotel. După cum îl face, cred că e somotel de la mic. Nu, mă, domnul pescar. Nu, mă, domnul pescar, ce s-a întâmplat? Nu mai trage, așa-i? Da, mă, ne omoară somoteii ăștia. Și îmi pare eu că tot un somotel îi... Nu știu că ea vine cu el. Ce? Bine, mă, i-au prins crap. Eu n-am prins nimica. Păi eu am prins atât, dar pe ce să văd? Da, ai prins caras. Ai prins carasul, cum nu? Vrei să nu dai că i-am bumești cu ăsta acolo. Cum nu? Tu-ai prins un caras? Am prins, atâta. Păi, pentru a lua o cu el, o fără el. Tati. Nu-mi place aici, dar că e somotel mult. Și mult. Adică gen... Să se încălciche, tătii? Încep deja să mă plictisesc când am ce face pe aici. Dar încă nu prea mai am ce face. Ieri m-am tot dus coace încolo, dar se pare că nu mai am mare chestie de făcut. De afară și plătim numai o taxă. Ce? Facem pribeați afară și plătim numai o taxă. Mai dăm 1.000.000 cu duce. Nu? Păi eu rămân cu ale mele. Bun. Cam aici se încheie vlogul. Eu am fost Mihai, v-am pupat. Ceau!